Ivane, pot să-ți fac un compliment? Te-ai mai îngrășat. Da, m-am lăsat de fumat. Te-ai lăsat de fumat? Da. Bun, fumai și când... Nu, după ce m-am lăsat. Ca... După ce te-ai lăsat de sport, te-ai lăsat și de fumat. Da. Nu. Invers, după ce m-am lăsat de sport, m-am apucat de... După ce... Ca antrenor m-am apucat de fumat, pentru că antrenor, eu zic că este o meserie foarte grea și de-aia... Apreciez meseria asta de antrenor. Da, apreciez, dar ai renunțat. Cum de-ai renunțat la antrenorat relativ repede, să zic așa? De ce? Am fost 25 de ani antrenor. Am peste 150 de medale ca antrenor. Dacă strângi toate medaliile, cred că trebuie să-ți iei un apartament mai mare ca să ai unde să le pui. Da, deja am probleme cu familie că n-am unde să le țin, dar încerc. Acum am un proiect în Delta, încerc să refac căsuța... din Mila 23 să facem acolo în formă căsuța de muzeu. Părintească. Da. Și poate reușim să facem și un canal la Tulcea dacă ne iese bine, poate facem și un muzeu și acolo, poate chiar pentru mai mulți sportivi din zona Delta, pentru că Delta a avut, mai ales în sporturile nautice, a avut o tradiție extraordinară. Acum, nu prea mai produce valori ca altfel. Așa este, tocmai asta e. Care e explicația ta din interiorul fenomenului, să zic? Păi cea mai importantă explicație este ce am pățit eu acum vreo 7-8 ani, când m-am dus în Delta și m-am dus în Mila 23 și am descoperit că satul de 160 de familii, 50-60 de familii, avea 74 de copii, clasa 1-8, ceea ce nu se întâmplă în Delta, așa ceva, foarte rar găsești. Și am zis, wow, ce bine și adică ce natalitate frumos. Natalitate mare. Da, ce frumos și hai să-i ajutăm, că era ziua satului, 28 august, și am zis, hai să facem ceva, să-i ajutăm pentru școală. În septembrie începea o școală. Ne-am adunat noi, asociația acolo, am cumpărat ghiozdane, tot ce trebuia acolo. Am făcut și plicuri cu niște bănuți și am zis să nu le dăm așa pur și simplu, hai să organizăm o competiție cu ei cu vâslitul, ceea ce era normal. Ei, spre surprinderea noastră a fost că nu s-au prezentat decât 3 embarcațiuni cu 6 copii. Și am zis, nu știu ce se întâmplă. Iar când am ajuns la sosire, toți stăteau la sosire și aplaudau ironic. Ia uite și pe ăștia vâslesc ca niște moși. Deci pentru ei era rușine. Rușine pentru că au pierdut această... această obișnuință, acest obicei. Obicei, da, această tradiție de a vâsli. Practic... Pentru că ei la 5 ani deja foarte mult, deja pârâie un motor și care mai de care să aibă motorul mai puternic, mai bun. Mai... Și au pierdut această tradiție. Spuneți, și aici... mai aduce aminte pe... Da, te rog. Vreau să închid de asta și făcând asta, făcând premieri, am fost și cu o televiziune principală, pot să zic nume, da, pot să ProTV. Deci cu ProTV am fost acolo, s-au văzut la televizor, când ne-am întors a doua oară, au zis, când mai facem o competiție din aia? Că noi am început să ne pregătim. Deci se pot stimula unele lucruri, dar trebuie să insiști, trebuie să faci ceva pentru ei. Și aici chiar am în capul meu și în gândul meu un vis în care să creez câteva centre de inițiere în Delta, ca tocmai foștii campioni să vină să învețe pe ăștia. Adică găsim o sursă să... Uite că s-a pierdut tradiția. Adică sigur, numai... s-a pierdut, n-a mai ieșit n-a în mai ultimii ieșit 20 nimic, de ani, 2-3 campioni din... au mai ieșit, europeni, așa, nu știu cum, dar n-a mai fost așa... Cum era 90% campioni, veneau din Delta. Lipovean, și tu ești lipovean, exact, adică sigur, nu e nicio rușine, Doamne. Nu e nicio rușine, sigur. Iar